ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face fasole bătută cu ceapă călită. Pentru preparare avem nevoie de 500 de grame de fasole fiartă, 2 cepe pe care le-am tăiat în solzișori, patru căței de usturoi, 50 de ml de ulei, 4 linguri cu ulei de măsline, 2 linguri cu bulion, o linguriță cu boia dulce, sare și piper. Punem uleiul la încins într-o tigaie și când s-a încins adăugăm ceapa. Peste ceapă punem o linguriță cu sare. Amestecăm și lăsăm la foc până ce ceapa se înmoaie. Mai amestecăm din când în când pentru ca ceapa să se gătească uniform. După 10 minute ceapa s-a înmuiat și s-a și caramelizat ușor. Acum punem bulionul. Amestecăm și mai lăsăm pe foc un minut, amestecând continuu. După un minut punem și boiaua, amestecăm bine și închidem focul. Lăsăm compoziția să se răcească complet. Cât timp ceapa se răcește, ne ocupăm de fasole, pe care o punem într-un blender. Peste fasole punem usturoiul, piper proaspăt măcinat, și sare. Apoi adăugăm uleiul. Și le pasăm. Dacă vedem că compoziția este prea tare, mai adăugăm puțin din zeama în care a fiert fasole. Și continuăm să blendăm. Am terminat de blendat fasolea. Acum o vom pune într-un bol. O nivelăm. Și peste ea vom pune sosul de ceapă. Îl întindem uniform. Fasolea bătută este gata pentru servit. Aștept cu nerăbdare să vă prezint mai multe rețete delicioase și sfaturi utile. Până data viitoare, vă doresc o zi plină de gusturi noi și satisfacții culinare.